A făcut deci, sorta. Da, sora mea s-a mutat. A plecat, da. Da. Deci ce poveste. Da, da, bustă. N-am cum să spun, că nu mă lasă să spun. Mă rog, eu o știu. Da, da. Da, nu mai e în țară, a plecat și m-a lățat singurica acum, dar mă descurc eu. De ce nu te lasă să spui? Ce secrete? A, nu vrea, nu vrea ea. Și nu mai vine sau ceva? Ce? E, nu știu, îți dai seama. Nu, s-a mutat definitiv în Suedia? Da. Și că nu vreau să spun. Păi nu, păi dar na, acum dacă a zis să te lasă acum. Păi dacă a zis că nu e în țară, na. Dar trebuie să o cești tu, în Franța și ea șmecheră, nu mă, în Suedia. Acum sunt bine eu cu mine, adică de-aia sunt așa, știi, că mai am avut perioade poate când n-aveam chef așa sau... Dar pe mine totdeauna, vezi, depinde ce prieteni ai, cum e familia lângă tine, toată lumea nebunie la mine, dacă tot timpul e acțiune și se întâmplă ceva. Chiar ai suferit, foarte, foarte apropiat. Cum? Chiar ai suferit, voi erați foarte apropiat. Da, da, îți dai seama că mi-e greu așa fără ea, dar să știi că mi-e mai bine, că acum sunt mai un pic, nu mult, mai responsabilă. Adică mă gândesc de așa nevoie. Că... Da, de nevoie. De exemplu, ies și trebuie să am mai multă grijă, știi, și la party, așa, zic că nu mai are cine să vină să mă ia. Stai seama, deci, stai, era cea mai stai să vă pe unde aterizez. Că... Nu, că îi dădeam share location doar, știi? Da. Și vin o să mă iei, fac, știi, acum cu ei dau. Grijă de mine, mă lua după unde ajungeam, după unde eram. Da, tu un sprijin la... Bun, nu? Mai ții minte când la 12 ziua juca un personaj important? Table cu taică tu. După da, ce plecați. Incredibil. Deci după incredibil. Ce plecați de la petrecere deci dumbau. Este ca într-o poveste din asta, nu știu cum să zic. Deci chiar pe bune, n-ai cum așa da. Ceva. Zi. Băiatul șefului banilor din România. Doamne. Ajunsese să joace table cu Nelu Crudu. Și ce? Jucă pe material sau pe... Păi dați seama că lui nu-i nu. Interesată taică sunt Crudu-ți, îl interesează Crudu-ți. E, Caterinca. Păi doar nu era Caterinca. Doar nu era tablagiu. Caterinca. Doar nu era tablagiu. Ia uite, ai fost cu private jet-ul în Egipt? Păi da. Nu cred. Normal. Hai mă zi. Da. O să mor și în continuare fac emisiunea aici, ca nebunul, bă băia. Gățani să plecăm. Trebuia să faci o rucăță. Dar pe-am trecut mizerul. Ți-am zis. Bravo, mă, Cruduțu! Și cum a fost? Te-ai încărcat energetic? Unde? A, în Egipt? Era să zic și eu ceva acum. În Egipt, să știi că mi-a plăcut foarte tare. Nu știu... Nu am... Îți dai seama, stat să mă uit foarte mult să studiez piramide. Istoria și așa mai departe. Nu, că nu trebuie să studiezi. Dar nu ne așteptai, nu, că nu ne ai fost la piramide? Nu, am fost la piramida lui Cheops, la zi... Ăla e un bulangiu Cheops, ce se cauza? Da, și am văzut Sfinxul, da, mi-a plăcut foarte tare, așa, nu știu, parcă am simțit o energie așa puternică acolo, pe cuvânt, acum nu fac la mișto. Și mi-a pus o dorință, am să se îndepărtă.